Dacă ești dincolo de sfârșitul lumii, într-un ciop de galaxie sau de oglindă, ori de vis fărâmat, dincolo de zidul cuvântului, într-o literă ascunsă de propriul nume imprevizibil, de ce oare nu te găsesc? Pe cine aștepți la pândă în grai necunoscut? Declarație de dragoste. Am scos din foc mai multora castana și ghimpele înroșit la cei mai mulți. Am dat și încălțare la desculți să-i văd că poartă lacrimii coroana. Mi-am dat chiar jumătatea de pahar, iar unora și haina de pe mine. Am dat la versuri altora rubine și sufletul cățelului în dar. Am mai lăsat din mână și un topor vibrant al urii pentru o trădare și apa am turnat pe acea ardoare de a căsăpi guzganul pe ogor, dar n-am oprit nici miei, nici carul mare să-mi treacă în hărmălaie prin fior. Colorate pietre ale vieții și mă apropii de sfârșit. Murim împreună, inima mea. Îmi pare rău, eu sunt vinovatul. Sunt metafora ta aproape în vrie, ca aripa din tăria patosului ruptă. Împachetează inima totul, să plecăm pe poteca cercetării asiduie a sufletului călător, calea celui mai curat aur, calea urcătoare în slava de suflet a îmbrățișării miloase. Să plecăm, inima mea împovărată, cu atâtea cuvinte neînțelese mi-ai spus la această întâlnire întâmplătoare de pe pământ. Puteai să fie a unui zeu, ori a unui leu, vestitor de măreție. Să plecăm, inima mea iubită, și atâtea rime mi-ai pus, pentru ca alt adevăr să urce din fiorul unde fiara deșertăciunii bea sufletul meu, ultima oază cu lacrimi, desenată fără destin. Și ultima, foarte scurtă, s-a găzimit, minune! La o răspântie, o bucurie era tristă și tot căuta. Între multele drumuri nu știa calea cea bună, iar mai adânc, în suflet, oceanul lacrimii ei spumega. Deodată, răspântia toată se lumină, se umplu cu șaretele inimii care mergeau chiar la casa bucuriei. Mulțumesc!